Nu e Corleone, dar domn Corleone s-ar fi simțit acasă, căci nu degeaba s-au filmat scene din seria Nașul aici, în Forța d'Agro, în Sicilia, un sat în care parcă timpul n-a trecut niciodată. Rămâi cu noi și în următoarele minute vom descoperi o capsulă a timpului și aflăm cum a ajuns Forța d'Agro să joace universul filmului Il Padrino și facem o plimbare scurtă prin sat, gen 3 opriri, 3 emoții și la final, bonusul meu preferat, un prânz sicilian la Borgo d'Agro. E atât de bun căci Don Corleone te-ar invidia și am și un scurt interviu cu proprietarul, un român al nostru, îndrăgostit de Sicilia. Noiembrie nu e cea mai bună lună de vizitat Sicilia, asta e clar. Avem totuși noroc că vânturile de pe mare împing norii și avem parte și de un pic de soare. Forța d'Agro e un sat cocoțat pe un deal cu fața spre Marea Ionică și are genul de străzi înguste, scări și colțuri din piatră care te fac să mergi mai încet, fără să-ți dai seama. Cum a ajuns acest sătuc să fie parte într-un film celebru? Când Coppola a vrut să filmeze în Sicilia povestea lui Michael Corleone, satul Corleone, adevărat, nu arăta ca în mintea lui. Era prea modern, prea schimbat. Și atunci a făcut ce orice regizor bun ar fi făcut. A căutat un loc care să păstreze trecutul pe străzi. Și l-a găsit aici. Sunt și astăzi sate ca Forța d'Agro, Savoca și probabil multe altele, locuri care nu trebuie decorate, doar filmezi și atât. Ai Sicilia. În Forța d'Agro sunt biserici și spații care apar des de-a lungul filmului Il Padrino. Sant'Agostino, zona veche, piațete și scări care arată ca din altă epocă, pe toate le-ai văzut în film. Și ce contează cu adevărat e nu că aici s-a filmat, ci că a funcționat, a reușit să recreeze atmosfera, pentru că filmul Nașul, Il Padrino, nu este doar despre mafie. El este despre un ritual și despre greutatea sau importanța familiei și despre felul în care un loc te ține de mânecă și îți spune că îi aparții, fie că vrei, fie că nu vrei. Chiar la intrarea în centrul istoric al localității, lângă celebrul Arco Durazesco, se află Biserica Santissima Trinita. E un reper spiritual, dar și o scenă iconică din universul seriei Nașul. Deși construcția datează din secolele 16-17, adevărata ei aură nu vine din trecutul religios, ci din poveștile filmate aici, povești despre loialitate, exil și rădăcini. Fațada austeră, turnul clopotniță cu fleșă piramidală și piațeta din față au devenit parte din mitologia cinematografică a familiei Corleone. Aici, Francis Ford Coppola a recreat atmosfera Siciliei profunde, locul unde personajele se întorc pentru a-și regăsi identitatea, dar și destinul. În jurul bisericii, timpul pare să fi rămas în loc. Piatra poartă urmele cutremurelor, al restaurărilor și mai ales al echipelor de filmare. Fiecare cadru surprins aici a transformat Forța d'Agro într-un muzeu viu al seriei Nașul.
The Godfather, Il Padrino. Eu cred că Ei ăștia merg tot sunt la italieni. Savoca. Da, cred. Ăia Veniți din mutați în America. Da. Da. Înțelegeai că- Păi le spunea și în engleză, că nu prea înțelegeau tot în italiană. Ăștia sunt născuți în America. Stai Posibil. seama. Prima emoție este sus, când vezi panorama. Și în acest moment se întâmplă ceva ciudat, că nu te mai simți turist, te simți foarte mic. În Forța d'Agro, acolo unde ficțiunea s-a împletit cu realitatea, panorama se deschide peste mare, peste Taormina până la Etna. O priveliște care spune, fără cuvinte, aceeași temă centrală ca în film. Oricât de departe ai pleca, Sicilia te cheamă înapoi dacă ai căzut în mrejele ei. A doua emoție nu e undeva anume, e în labirintul de străzi înguste. Pe măsură ce intri în labirintul de străduțe înguste din Forța d'Agro, simți cum orașul începe să respire în jurul tău. Piatra rece sub pași, zidurile care aproape se ating între ele și totul te obligă să mergi mai încet și să asculți și să simți. Aici fiecare colț pare să ascundă o poveste. Ferestrele mici, balcoane din fier forjat, ușile grele din lemn, toate par martori ai unor vieți trecute, ai unor povești de dragoste, despărțiri și plecări spre lumi mai îndepărtate. And he put the hand on the wall. You remember this? On the wall, and on the wall was the manifest, the fixing of with the name of the dice. You remember that? Yeah. Is it here? Yes, it was this way. It's the Fort Santiago. That is the name. In front of us is Savoca. Uite, In the Savoca center. aia de pe Da, Where acolo there. mergem și noi. Okay, that is another town. There is Savoca, and there is Santa Teresa de Riva, Sant'Alessio, where we work with the car. E o tăcere specială aici. Nu e gol, nu e pustiu, dar e liniște de plină. O liniște care îți vorbește despre timp, despre rădăcinile oamenilor și despre oameni care au trăit și au plecat și nu și-au uitat niciodată Sicilia. Forța d'Agro nu e un oraș, e ca o stare de spirit. A treia emoție o simți văzând comunitatea. În Forța d'Agro nu clădirile îți rămân în suflet, ci oamenii. Cât timp ne-am adăpostit de ploaie, am intrat într-o cafenea și l-am cunoscut pe Giovanni. De la el am aflat foarte multe lucruri despre Forța d'Agro și despre comunitate. Apropo, acest orășel a fost scena unor alte filme, nu doar cele din seria Nașul. Și tot aici este casa unei mici comunități de români. Și așa am ajuns la ei, prin Giovanni.
Hai să-i cunoaștem și să ne bucurăm de cel mai bun prânz sicilian. Bună ziua! Ziua! Ce surpriză! L-am căutat pe nașul, pe Il Padrino, l-am găsit pe Marian. Da, exact. Bine ați venit la noi. Bine v-am găsit! Ce pot să vă spun? Cum ați ajuns la Forța d'Agro? Cum am ajuns la Forța Agro? Eu cred că totul ce se întâmplă în viață este destinul. Pentru că altfel nu știu ce să vă zic. Pur și simplu am venit în vacanță pentru 2 luni de zile. În vacanță? Da. Oh, ce tare! Și vacanța s-a transformat în 15 ani. 15 ani, Da. super! Și după 15 ani am zis că nu mai are rost să muncim pentru altcineva, ci să ne facem ceva al nostru. Foarte bine, Da. Deci, pentru mine Sicilia este O a doua casă. ca și Sau e prima acasă. casă. E acasă azi. Ca să vă Aici arăt, acasă. Da, pur și priveliștea e simplu, superbă, da. când doar când ne trezim dimineața. Super, da. Abia aștept să ridic drona, Da. să o punem în cadru. Exact. În rest, ce să vă spun? Sicilia mie mi-a oferit ceea ce azi nu îmi poate oferi România. Deci, Da. ăsta este motivul meu pentru care am încercat aici să fac o afacere și nu în România. Am înțeles, da. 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 Bun, și putea să mai zic. cine vine în vizită, la ce se poate aștepta? Cine vine în vizită se poate aștepta de la noi cu o primire foarte călduroasă. Asta putem confirma. Da. Și încercăm să îi facem să se simtă în Sicilia ca și ca când intră în restaurantul nostru să se simtă ca și acasă, ca cum ar fi în România. Pentru că sunt foarte mulți români care nu ne cunosc, vin în Forța d'Agro și când dau de români și spun, wow, cum ați reușit voi să faceți, să aduceți exact un gust autentic al sicilienilor, care nu este foarte ușor. Da. Deci bucătăria voastră e preponderent sau noi mare suntem majoritate noi suntem 4 siciliană. frați, da. Și bucătarii mei sunt români, deci sunt frații mei. Da. Zău. Da. Am crezut că e bucătar italian. Nu, bucătarii sunt români, sunt frații mei. Deci noi suntem 4 frați, 3 sunt în bucătărie și eu în față. Da. Și mulțumim lui Dumnezeu, tot e bine. Da, și mâncarea e foarte bună. Vă ajută rămână. și preparatele fiind proaspete exact. și locale și Da. fructele de mare, peștele, tot Da. e foarte gustos. Exact. Înțeles că mai sunt și alți români aici în Forța d'Agro? Da, suntem o comunitate de români în jur de 25 de români. Da. În jur de 6-7 familii. Și o parte dintre ei chiar acum în restaurant? O parte dintre ei nu. Sincer să vă spun, nu. Și majoritatea sunt italieni? Italieni, da. Am înțeles. Da. De aici din localitate sau din Nu, localitățile? chiar și din localitate, dar și din localități din apropiere. Da. Foarte bun. Da. E foarte gustoasă mâncarea și ne bucurăm tare mult că aveți succes și vă dorim tot binele din lume. Mulțumim, cu drag. Și invităm pe toți cei care ne urmăresc Invităm pe toți cei care ne urmăresc să vină să ne găsească în Sicilia Forța d'Agro. Forța d'Agro. Ristorante Borgo d'Agro, Fratelli Lanca. Mulțumim mult! 10-12 tipuri de antipaste, care sunt cocktail de gamberi, insalată de mare, pepada de coțe, coțe gradinate, în jur de 12 tipuri de fiecare. Tartar de ton, mai multe lucruri. După avem 3 feluri de paste, care de exemplu astăzi bucătarul nostru o să facă spaghetele vongole, risotto e frutti di mare și la pasta la palermitana e ceva local. Ce e asta? Pește spada, finocchietto e sarde. Foarte bine toate trei. Da. După avem grillul mix,
care... Se pot mânca toate 3 ori, eu nu cred. Nu prea se ajunge. De obicei eu spun să facem doar antipast și pastă și ne oprim și după decidem mai avem loc sau nu mai avem loc. Și grillul cu ce? Doradă, gamberoni, involtine de pesce spada și todonă la griglia. Să ne Depinde de voi. decidem. Depinde de voi ce... Eu le-aș mânca pe toate, dar după aia vedem numai mici. Începem, eu zic să începem. Cu antipast. Da, cu antipast. Și după decidem ce vrem să facem. Excelent. Facem așa? Facem așa. Ok, să rămâne. Mulțumim. Mulțumim. Antipaste. Mamă mia, asta toate sunt antipaste. Zucchine și gamberi și creveți. Și aici avem paste cu somon. Paste cu somon și aici avem spaghetti ai frutti di mare. Ok. Da? Super. Super. Mulțumim. După cum vă puteți imagina, n-am reușit să ajungem și la peștele la grătar, deși suntem mâncăcioși. Prânzul la Forța d'Agro nu e doar o masă, ci o sărbătoare a simțurilor și fiecare îmbucătură are gust de tradiție, gust de familie, gust de Sicilia. În fiecare loc există o versiune pentru turiști și o versiune pentru suflet. Forța d'Agro e genul de orășel care îți arată versiunea pentru suflet, încet, simplu și adevărat. În Sicilia, peisajele superbe te opresc din mers, iar aromele te opresc din vorbit. Lasă-ne un like, un subscribe și un comentariu cu părerea ta sinceră despre acest clip și hai cu noi în următorul episod pe urmele pașilor lui Don Corleone. Mersi!